întorci să-mi zic, te rog, stai un pic picioarele pe pământ, bucură-te. Oamenii ne respectau foarte mult. Am văzut din ce în ce mai puține apariții, cumva o pauză, te-ai retras. Și mi-am dorit foarte mult ca Antonia și Mica să fie într-o școală în care să se simtă bine. Cum ți se pare industria muzicală din România? Horror. Când ai zis abitale, s-a speriat. De acolo s-au legat toate lucrurile cu muzica, în ceea ce mă privește, pentru că am prins un pic de curaj în momentul în care... Salut, eu sunt Nati, e Giulia și ăsta e episodul 7 din podcast. Bună, Giulia! Bine te-am găsit! Mă bucur să te avem astăzi invitat aici la podcast. Și eu mulțumesc de invitație. Era și cazul, adică colaborăm de ceva timp cu școala și niciodată n-am avut ocazia să stăm așa să vorbim mai mult. Exact, iar eu abia așteptam și mă bucur tare mult că acesta e episodul numărul 7, 7 e în cifra mea norocoasă. O cifră divină. Exact. Dar despre asta vorbim într-un podcast viitor. Podcastul următor, dacă mai vreți podcast, ne ziceți în comentarii și mai facem podcasturi cu Giulia. Spune puțin, Giulia, despre tine. Cine este Giulia? Mamă. Avem de povestit, e clar, e de povestit. Cât timp avem la dispoziție? Eu sunt un artist, sunt mama a 2 copii extrem de frumoși și sunt o soție fericită, o prietenă dragă, nu știu cum vrei să zic, dar sunt un artist, asta la bază, cu asta mă ocup. Deci un om dezvoltat pe toate planurile. Am reușit. Mi-a luat ceva timp, dar mă bucur că, uite, până la urmă s-au aliniat toate planetele și toate lucrurile din viața mea și am reușit să fiu și artist, și mamă, și femeie și așa mai departe. Cred că ar fi cazul să ne vezi și pe noi, că la început și să ne dezvoltăm și noi așa pe toate planurile. E nevoie doar de timp și de răbdare. Multă răbdare. Foarte multă răbdare și un pic de ambiție. Da. Mă rog, un pic mai mult. Și noroc. Și o să, ușor, o și să susținere. fac o listă. Și mai ales susținere. Am înțeles, deci rețeta perfectă a fost cea pe care o mai devreme. Dacă strângem toate lucrurile, o să ajungem către succes. Rețeta succesului a constat în foarte multă muncă, susținerea părinților în ceea ce mă privește, pentru că ei au fost cei care atunci când eram foarte mic, adică aveam vreo 6 ani și cântam prin casă la deodorantul maică-mi, au zis că ok, hai să vedem ce putem să facem cu ea, dacă și are vreun talent în acest domeniu. Și apoi, răbdare. Am înțeles. Ai menționat foarte bine cum cântai în casă, pentru că se leagă perfect de următoarea întrebare. De unde am început pasiunea pentru muzică și cum a continuat așa parcursul și traseul către... Păi ai mei au o legătură cu domeniul muzical. Tata a cântat într-o formație rock studențească pe vremuri, adică asta e vorba de acum 45 de ani. Sau chiar și mai mult, nu știu. Okay. Așa. El avea o formație rock studențească cu care mergea pe la festivaluri prin țară. Deci clar pentru el a fost o super mare pasiune. Adică o găsim pe internet? Nu știu dacă mai există. Okay. Formația se numea Arheopteryx, dar nu cred că există. Culmea e că nici dintre piesele mele primele pe care le-am scos nu există pe internet, pentru că nu exista YouTube atunci. Am căutat și eu câteva piese ca să pot să le ascult. Mi-a fost foarte greu să le găsesc. Și nu erau încărcate de tine sau de casă de disc, erau încărcate de persoane random. Pentru că așa se întâmpla la momentul respectiv. Și tata era super pasionat, deși el a terminat matematică și cu totul altceva decât... Cum se întâmplă de obicei. Da, dar în principiu artiștii sau, muzicienii cam sunt pasionați de matematică, pentru că și muzica are latura ei strâns legată de matematică și tot ascultând muzică în casă, mama a avut o încercare să cânte pe scenă ca și solistă, dar este extrem de emotivă și nu s-a întâmplat nimic și atunci în momentul în care mi-am dorit să cânt, ei au zis ok, primul pas este să mergem cu ea la un profesor de muzică să vadă dacă are vreun talent. Culmea este că profesorul de muzică mi-a zis că n-am niciun talent și că pot să mă las liniștită. Adică să nici nu mă apuc de fapt. În schimb, mie îmi plăcea foarte mult și
având în vedere că nu m-am născut cu un talent uriaș, am dat peste microfon acum. Este în regulă, nu e nicio problemă. Așa, am avut foarte mult de muncă, dar mi-am dorit să am o carieră în domeniul ăsta. Știu că, dacă nu mă înșel, prima ta apariție pe scenă a fost la 6 ani, Da. la un spectacol care se numea Tip Top, Mini Top, Voi ceva n-ați de genul prins ăsta. așa ceva? N-am prins. Cred că era prin 96. Nu, îți mulțumesc dacă ai zis 96, m-aș simți mai bine. Nu, era în 92, parcă, 93, cam așa. That's long way. Da, acum foarte mult timp. Aceea a fost prima mea apariție pe televizată, cum s-ar zice. Aveam, cred că, deja 7 ani și ceva. Și de acolo s-au legat toate lucrurile cu muzica, în ceea ce mă privește, pentru că am prins un pic de curaj în momentul în care am câștigat locul întâi. Pe vremea aia nu erau foarte multe locuri unde puteai să mergi și să fii văzut și recunoscut, mai ales pe plan muzical. Erau câteva festivaluri mari și late la noi în țară, unde mergeau cam toți copiii. Eu, în schimb, și nici ai mei nu au fost genul de părinți care să mă ducă pe la concursuri, să iau premiul întâi, să se laude cu mine. Nu. Ei își doreau, îi vedeau cumva un pic altfel treaba asta cu muzica și tatăl meu, de exemplu, a sperat toată viața. Bine, încă mai speră că la un moment dat o să plecăm în America și pentru că el a considerat că acolo mi-ar fi fost mult mai bine. Nu e timpul pierdut niciodată, adică exact. avem... Eu încă mai sper. Acum problema e cu soțul, că nu dorește, deci mai vedem. Am înțeles. Păi poate faci cumva, îl convingi, faceți un band împreună cu toată familia și vă lansați acolo. Da, nu știu ce să zic. Ok, rămâne de văzut. Spune-mi puțin, cât de importantă ți s-a părut susținerea pe care ai primit-o din partea părinților pe tot parcursul tău și cum ar fi fost drumul dacă nu aveai, dacă părinții tăi erau indiferenți sau poate la început nu te susțineau, spuneam că nu o să reușești sau că, nu știu, pur și simplu ignorau asta. Cred că susținerea lor a contat enorm. Eu, oricât de mult aș fi muncit, dacă nu aveam ca punct de sprijin relația mea foarte bună și foarte deschisă cu ei încă de când eram foarte mică și acum avem o relație absolut extraordinară, cu siguranță nu aș fi ajuns unde am ajuns. Adică mare parte din lucrurile care mi s-au întâmplat în viață li se datorează lor, dar pe baza muncii mele, ca să zic așa. N-au fost niciodată și nu sunt în continuare genul de părinți care să-mi spună ești cea mai talentată, cea mai frumoasă, ești extraordinară, o să faci... Adică m-au ținut tot timpul cu picioarele pe pământ. Erau sinceri cu tine, ceea ce e contează ideal. mai mult. Așa ar trebui să fie o relație dintre părinți și copii, din punctul meu de vedere, și așa intenționez și eu să-mi cresc copii. Vreau să știe că atunci când le zic ceva, le zic extrem de sincer și extrem de direct. Nu există ocolișuri. Așa că da, a contat foarte mult sprijinul lor, dar a contat, cred că, mult mai mult pentru dezvoltarea mea ca și om, faptul că au fost sinceri cu mine, dar în același timp mi-au dat și încredere că pot să-mi depășesc limitele. Nu înțeles. Vezi sau ți-ai îndrumat copiii să aleagă partea asta de muzică, care era de muzică, sau vezi o înclinare spre partea aia? Indiferent de domeniul pe care îl vor alege ei, clar, eu o să fiu lângă ei și o să-i susțin. Dar, pe de altă parte, indiferent de situație, știu amândoi, și Antonia și Michael, știu că eu le voi spune dacă e ceva care nu e extraordinar, adică niciodată nu i-am menajat să le zic, vai, cânti extraordinar, dacă nu mi se părea sau dacă nu era așa. Nu pot să-i mint. Mi se pare o calitate foarte importantă, pentru că sunt mulți părinți care le zic copilor, mamă, ești cel mai tare, ești minunat, rupi, și în momentul în care ies în lume ești ceva de genul, păi mama mea a zis că ești cel mai tare, cu asta am trăit până acum și lovește realitatea. Nu e, adică trebuie să-și creeze o imagine cât mai corectă despre ei înșiși și dacă vor dori, acum, nu știu, Antonia, de exemplu, este pasionată de dans. Antonia fiind aici, acum nu știu dacă am voie, dacă pot să zic chiar tot ce mi-aș dori să spun. Noi permitem să zici absolut orice, adică. Exact. Și îi place să și cânte și muncește destul de mult atunci când își pune în cap că vrea să învețe vreo melodie. În schimb, eu mi-aș dori foarte mult pentru ei să își trăiască copilăria exact așa cum
ar trebui să-și o trăiască. Cumva eu am avut un mare regret toată viața că mi-am petrecut copilăria altfel decât toți copiii de vârsta mea, adică eram la concerte, n-aveam timp niciodată să mă văd cu gașca sau să ieșim sau să ne distrăm împreună, pentru că eram veșnic plecată și atunci când eram la școală trebuia să învăț, pentru că nu exista să nu știu. Trebuia să fie balanța și trebuia să fii cumva copilul perfect, copilul de 10. Exact. Și tot timpul am simțit presiunea asta și o foarte lungă perioadă de timp mi-aș fi dorit să am o copilărie normală. De altfel am și întrerupt muzica de câteva ori în decursul vieții până în acest moment, pentru simplu motiv că mi-am dorit să fiu un om normal, care să nu trebuiască să facă atâtea lucruri. Însă, privind așa în urmă, clar am avut o copilărie absolut extraordinar de frumoasă. Cred că am trăit cât alții în 10 vieți și nu aș putea să regret ce s-a întâmplat. În schimb, pentru ei, dacă vor să cânte, dacă vor să învețe matematică, poate învață matematică. Da, poate să vină profesor, că toți suntem la liceul pedagogic. Exact. Pe care știu că ai făcut și tu un an sau 2 la liceu pedagogic de Galați, dar despre liceul. Asta, în subiectul ăsta intrăm puțin mai încolo. Întrebare, la momentul actual, cum ți se pare industria muzicală din România? Horror. Nu știu dacă, da. Ok, vrei să cât de sinceră vrei să fiu? Ai vreun contract care zice că nu poți să... Ok, în regulă, poți să fii foarte sinceră. Mi se pare că industria muzicală din România s-a schimbat foarte mult și nu neapărat într-o direcție bună. În schimb, accept toate trendurile și toate direcțiile pe care s-a mers, adică nu mi se pare, se cântă nu știu cum, altfel decât se cânta, consider că e nevoie de o evoluție în oricare direcție ar fi ea. În schimb, pe vremea când eram eu mică, asta de multe ori, dar o să zic o singură dată. Atunci când eu, de exemplu, eram în formația cu care m-am lansat pe plan național, Candy, lucrurile erau un pic altfel. Eram mult mai puțini artiști. Oamenii ne respectau foarte mult, plăteau bilete ca să vină la concertele noastre, își doreau să ne vadă, nu eram atât de aproape de oamenii care ne urmăreau muzical vorbind, cum se întâmpla acum suntem în social media și practic, cel puțin despre mine, cred că știe toată lumea și când mănânc și unde am ieșit și cumva m-am apropiat de publicul meu, lucru pe care mi l-am asumat și pe care mi l-am dorit. În schimb, atunci era un pic altfel. Lumea se bucura cu totul altfel de concertele pe care le dădeam noi prin țară. Și era industria asta un pic mai aerisită. Acum mi se pare că sunt foarte mulți artiști noi, de asta am și artiști de moment. Și foarte mulți artiști de moment care apar și dispar precum ciupercile după ploaie, dar sunt și câțiva care mie îmi plac, pe care îi admir, care, nu știu, fac lucruri, care vor să facă mai mult de 2-3 piese sau de... Acum discuția este foarte amplă pentru că se numesc artiști și cei care fac 3 TikTok-uri și atât. Mi-aș dori foarte mult să revenim cumva la partea asta în care artistul care cânta pe scenă sau care făcea altceva, televiziune, nu știu, radio, podcast, orice altceva, era artist de sine stătător și atunci nu... Mi se pare că din ce în ce mai mult drumul ăsta către artist a devenit artist și a primit bifa aia să fie artist, e din ce în ce mai scurt, adică cu TikTok sau toate platformele pe care le avem, pur și simplu, dai un click, ai un boom, mai postezi câteva chestii, îți faci un fanbase și... Exact. E mult mai ușor, în schimb mi se pare mult mai greu de întreținut. Adică și cu siguranță, de-a lungul, în următorii ani, vor rămâne clar cei care au un content care să merite să fie urmărit. Echipă,
tot ce Exact. înseamnă. Da. Și cei care vor înțelege că atâta timp cât vor investi în munca lor și nu va fi doar o chestie doar pentru, nu știu, a fi cunoscut sau a câștiga niște bani pe moment, aceia vor rămâne. Eu asta îmi doresc. Asta îmi doresc și de la industria muzicală. De asta m-am și retras cumva și am lăsat muzica pe plan secund pentru că îmi doresc să cânt doar atunci când consider eu că e momentul să cânt și pentru că eu zic că sunt și alții foarte talentați care trebuie să vină din urmă. Mi-ai deblocat niște amintiri foarte frumoase când ai zis când era acum mai mult timp, când nu erau piața atât de artiști atât de mare, atât de largă. Și mi-au cam m-am uitat și pe YouTube, mai apar la recomandate. Erau concertele de la Radio Zoom. Exact. Ultimul concert care a fost Forța Azul ținut în Piața Constituției. Și erau toți oamenii ăia și cânta Guess Who piesa Decât să mint sau ceva de genul și erau toți oamenii care țipau și trăiau momentul. Și acum, nu știu, nu mai e așa, e diferit, Uite, în momentul în care a venit pandemia asta, pentru mine cea mai mare frică, și uite, nici nu știu dacă am vorbit despre asta vreodată, cea mai mare frică și cea mai mare teamă în ceea ce privește viitorul copiilor mei și a generațiilor care vin din urmă, a fost faptul că nu se vor mai putea bucura la aceeași intensitate de lucrurile de care ne-am bucurat noi, de concerte, de festivaluri, lumea s-a schimbat destul de mult în ultimii 2 ani. Sinceră să fiu, încă sper că o să văd într-o bună zi că s-a schimbat în bine și nu în rău. Dar mai avem de așteptat. Sperăm și noi. Chiar așa, cum te-a afectat pe tine pandemia? Pe mine Sau te-a afectat pandemia? Pe mine nu m-a afectat pandemia, pe mine m-a ajutat cel mai mult până în acest moment al vieții mele, pentru că eu clar aveam nevoie de o pauză pe care nu o conștientizam, aveam nevoie de o pauză să stau acasă, să stau cu familia, să stau cu copii, să stau cu soțul, să fiu altfel decât am fost și pentru noi ca și familie această pandemie și mai ales lockdown-ul pe care l-am trăit cu toții a fost cel mai bun lucru care putea să ni se întâmple, pentru că ne-am apropiat foarte mult și ne-am cunoscut și mai bine și deci nu m-a afectat. Am înțeles. Super. Nu știu, pe majoritatea a afectat și pe noi, mă rog, ca și copii, cred că adolescenții mai greu, pentru că ai nevoie de partea de comunicare, să fii printre oameni, să... Cumva asta și vorbeam de curând cu o prietenă psiholog și vorbeam despre faptul că mă bucur cumva că ai mei copii nu sunt încă adolescenți și că nu i-a prins în adolescență această pandemie, să nu se poată bucura de toate lucrurile de care trebuie să se bucure orice adolescent până la urmă. Fiecare etapă prin care trebuie să treacă ca să se dezvolte, să ajungă unde trebuie. Curiozitate. Momentul actual, ai cum să trăiești ca artist doar din cântecele pe care le scoți, singurile pe care le scoți, fără să faci anumite reclame sau promovări sau anumite compromisuri? Adică dacă eu mă lansez ca și cântăreț, chiar dacă vocea mea este impecabilă și o să bubui cu câteva piese în câteva milioane, poate mă duc undeva la o casă de discuri foarte cunoscută, cea mai cunoscută din România. Așa. Aș putea să trăiesc doar din asta sau încă trebuie să fac niște compromisuri și să... Depinde doar de partea de impresariat până la urmă, pentru că un artist poate să trăiască doar din muzică dacă are concerte, clar. Dacă nu are concerte, atunci va trebui să își susțină cumva o calitatea vieții mai ridicată doar dacă face și alte lucruri. Adică doar dacă, nu știu, prinde o reclamă sau o campanie. Eu, de exemplu, am renunțat la concerte acum mai bine de 3 ani, pentru simplul motiv că nu mi-am mai dorit să mai plec de acasă atât de mult. Mi-am dorit să am timp, să pot să plec în vacanță în primul rând. Nu-ți lipsește perioada în care, momentul în care plecai cu crew, cu echipa, mergeați cu duba, nu dormeați, nu? Nu mai lipsește. Okay. Nu mai lipsește, că m-am bucurat de ea, adică de la 12-13 ani, eu tot așa am fost pe drum, cu duba, cu gașca, am trăit niște momente foarte frumoase și consider că am trăit atât de multe încât îmi vor ajunge amintirile până la sfârșitul vieții. Faci loc pentru următoarele etape. Exact. Crezi că în 2022 mai e relevantă că piesa ta se aude pe radio?
Pentru că știu că acum ceva timp, nu știu, 2009, 2014, 2015, dacă piesa ta se auzea pe radio, aveai confirmarea, e ce trebuie, mă aude toată lumea. Da, era foarte important. Era practic cel mai important pas pentru ca piesa ta să devină cunoscută. Pe vremea când erau trupele noastre, Candy, 3 Sud-Est, Animal X și așa mai departe, cel mai important lucru era ca CD-ul cu piesa ta să ajungă la discotecile din țară. Dacă ajungea, și asta făceam, adică noi, că nu trimitea casa de discuri sau ceva, pur și simplu făceam copii ale CD-ului cu piesa noastră și o trimitam la toate discotecile. Dacă piesa ta era pleiată în discotecă, atunci, da, asta însemna că o să ai succes. Apoi a venit partea asta cu radioul și era un fel de validare a faptului că piesa e bună. Da, deci piesa este pe radio. Acum, da, e important radioul și eu cred că, azi sper să rămână important radioul, dar aici sunt subiectivă pentru că am lucrat foarte mult timp în radio și mi-aș dori să rămână un punct de bază pentru piese de succes. În schimb, momentan e un cerc vicios și atunci radioul X nu pleiază piesa decât dacă o pleiază și Y, iar Y nu o pleiază dacă nu o pleiază și X. Și atunci se așteaptă unul pe celălalt și nu se știe. Nu știam asta, știam că cum. Trebuie să plece de la un radio ca celălalt radio să preia. Așa mai nou se face acum. Nu e neapărat cea mai bună variantă și clar nu e cea mai bună variantă pentru artiști, pentru că toată lumea stă și așteaptă, păi dacă nu mă dă nu știu care, atunci nu să mă mai dea. Deci cumva dacă piesa ta intră pe radio e efectiv o surpriză. Exact. Puțin loterie, adică intră, nu intră, intră, nu intră. Dacă e loc, dacă depinde. Sunt foarte multe discuții pe tema asta și extrem de... adică sunt multe insight-uri pe care le știu clar artiștii din România și mai ales nu le vorbim aici la podcast. Nu le vorbim astăzi. După off camera. Dacă vreți să le auziți, trebuie să ne dați subscribe și poate le postăm cumva. Exact. Să ziceți în comentarii dacă vreți să le auziți. Ai zis tu mai devreme, în ultimii ani, mai ales ultimul an, de la ultima piesă pe care ai scos-o, am văzut din ce în ce mai puține apariții, cumva o pauză, te-ai retras, nu mai erai chiar atât de publică în media, doar la tine pe Instagram. Ce a cauzat asta? Păi, cred că este o dovadă de maturitate, în primul rând. O dovadă de maturitate pentru că am considerat că trebuie să-mi prioritizez altfel lucrurile din viața mea și am ajuns la concluzia că, de fapt, familia e cea mai importantă și că toate celelalte lucruri trebuie să se învârtă în jurul celor dragi și nu invers, cum am făcut foarte mulți ani. Și au apărut o grămadă de articole și declarații de ale mele, care nu erau ale mele, că m-am lăsat de muzică, nu mai vreau niciodată. Nu m-am lăsat, n-am cum să mă las de muzică, asta e în sânge și atunci clar muzica e parte din viața mea și așa va fi întotdeauna, dar cred că sunt într-un punct în care nu mai am nimic de demonstrat, nu mai pierd timpul și energia gândindu-mă, vai, trebuie să scot o piesă într-o lună, 2, de ce n-am scos? Mamă, trebuie să-mi intre concerte. Nu mă mai gândesc așa. Mă gândesc doar că atunci când vreau să lansez o piesă, să fie o piesă care să-mi placă și care să mă reprezinte. Și de asta s-a simțit așa din afară. Cumva am apărut mai puțin și atunci cam tot ce am vrut să comunic, am comunicat pe platformele mele de social media. Deci cumva cariera muzicală solo, te simți împlinită? Da, și n-am ce mai mult de atât chiar. Și următoarele apariții, piese pe care vrei să le scoți, sunt practic când simți nevoia, când ai ceva și vrei să fii chestii care să inspire. Exact. Doar să provoace acolo niște views, ceva. Nu, cred că toate lucrurile se întâmplă în viață exact atunci când trebuie să se întâmple. Și recunosc că în momentul în care am înțeles acest aspect al vieții mele, lucrurile s-au simplificat foarte tare. Pentru că înainte îmi doream să fie acum, vreau acum, îmi doresc acum, de ce nu se întâmplă acum? În schimb, acum, în acest moment al vieții mele, cred că lucrurile se așează exact așa cum trebuie să se așeze, eu doar trebuie să le aștept. Deci vine puțină liniște. Clar, da, ce bine, că după atâta haos... E și haosul ăsta bun
Uneori. E bun, în limite, cu limite, da. Întoarcem înapoi în trecut, lăsăm subiectul ăsta cu muzica de actualitate. Cum a fost perioada de liceu pentru tine? Pentru că știu că a fost o lungă cale lungă. Ai început liceu în Galați, l-ai continuat în Constanța, și apoi l-ai terminat în București. Știu că, ca și mine de altfel, ai început profilul pedagogic. Da. Cum a fost profilul pedagogic? Nu mi-amintesc. Ok, foarte bine. Nu, crede-mă, e foarte tare că, din perspectiva mea, profil pedagogic, te dezvolți, știi, să înveți să comunici cu oamenii, psihologie, whatever, dar când vine partea de hârțogăraie și trebuie să faci planificări pentru copii și alte chestii. Greu, nu? Nu, chiar ador, îmi place. Făcusem, adică gimnaziul l-am făcut la liceu pedagogic la Galați. De altfel, cea mai frumoasă perioadă de care mi-aduc aminte din școală este gimnaziul, pentru că acolo am avut gașcă și am stat efectiv la școală mai mult cu colegii mei, cu prietenii. Apoi, când a venit momentul să intru la liceu, exact în anul acela a început toată nebunia cu formația Candy și eu am fost într-o navetă continuă, Galați, Constanța, București, Galați. Nu prea înțelegeam, eu știam doar că în momentul în care ajungeam la școală, eu trebuia să știu. Nu conta unde am fost, nu conta cât am lipsit, adică... Și oricum nu am simțit că mi-aș dori să termin liceul de la Galați foarte mult, deși am amintiri extrem de frumoase de acolo. Apoi la Constanța am stat o perioadă mult mai scurtă de timp. A fost un fel de trecere așa, pentru că noi oricum ne doream, adică ai mei își doreau să ne mutăm la București. Și în momentul în care am ajuns în București și am zis că mi-aș dori să merg la Colegiul Național Gheorghe Lazar, ai mei au zis, ok, dar ești sigură că vrei să faci asta? Ce profil ai terminat? Uman. Uman? Da. Ok, frumos. Ne place. Uman. Deși mi-aș fi dorit, adică eu când eram mai mică, practic, îmi plăcea matematica, eram super pasionată de chimie, de biologie, mi-aș fi dorit să merg mai mult în direcția asta, dar nu ai cum să faci performanță și muzical și nu puteam să duc atât de mult și atunci am fost realistă cu mine, însă și-am zis ok, hai să vedem unde pot să mă descurc. Trebuie să mă împart cumva, n-am cum să fiu și 10 mate info și... Da, în schimb am nimerit în Lazar un liceu de prestigiu din București, cu copii care învățau foarte mult și foarte bine și am nimerit într-o clasă în care, Doamne, învățatul era ceva sport extrem, adică eram clasa cu cea mai mare medie generală anuală pe țară. Și noi, da. Bravo. și atunci, adică am nimerit cum nu se putea mai bine. Ce poate să fie mai rău decât 6 concerte pe săptămână și când ajungi la școală n-ai voie mai puțin de 9, dar era o concurență acolo. O concurență acerbă, era, așa și era la momentul respectiv. Învățam foarte mult, stăteam foarte mult în bibliotecă, să învățăm foarte mult, nu neapărat la ore, cât stăteam în bibliotecă să citim. Cu toții. Și, dar mi-a prins foarte bine, adică mie oricum îmi plăcea să învăț, aveam niște prietene și prieteni în liceu și a fost o perioadă foarte frumoasă pe care mi-aș fi dorit să o trăiesc mai intens atunci. Cred că am fost un pic așa haos. Dar ai putea să te întorci, ce schimba la perioada aia din liceu? Ce vrea să faci neapărat și niciodată n-ai apucat să faci. Să fiu mai puțin figurantă. Da? Te-a afectat asta? Nu, eram foarte... Da, eram un pic arogantă. M-am prins târziu. Dar și asta pentru simplu motiv că mi se părea că sunt clar cu un pas în fața al celorlalți doar pentru că am mai multe activități pe care trebuie să le duc la bun sfârșit și eventual foarte bine. Dar
toți copiii din clasă erau așa. Unul era foarte bun la, nu știu, la română, unul era la... Depinde, adică toți duceau la concursuri, la olimpiade, era nebunie. Atunci fiecare să fie mai cu moți. Olimpiade, Doamne. Da. Wow. Da, și nu m-aș schimba. În afară de asta, mi-aș dori să mă întorc și să-mi zic, te rog, stai un pic cu picioarele pe pământ, bucură-te Da, de trăiește momentele momentul. astea, că sunt foarte frumoase și nu o să mai vină niciodată. Asta a fost un semnal de alarmă și pentru noi, să ne bucurăm de ce la liceu. Să vă bucurați. Neapărat, e cea mai frumoasă perioadă. A fost puțin trist că am pierdut 2 ani de pandemie în care am făcut școală online, dar it is what it is, m-a dezvoltat și asta cumva. Toate lucrurile, repet, se întâmplă cu un scop în viața Exact. noastră, nimic nu e întâmplător. Mai ții legătura cu cineva de la liceu? De la liceu, cred că cu Dana Rogoz, a fost colega mea de bancă. Bună, Dana! Cu Dana mai vorbesc, mai sunt, am rămas într-o relație foarte bună cu toți foștii mei colegi de liceu, de la toate cele 3 licee la care am fost. Și am de la fiecare liceu câte 1, 2 cu care mai vorbesc așa din când în când. Cum era pentru tine și dacă te-a afectat, poate nu te-a afectat faptul că ai pornit în Galați, ai creat acolo un cerc de prieteni, practic toată viața ta se întâmpla în Galați, acolo a început tot, a trebuit să lași tot acolo și prietenești tot, să pleci la Constanța, unde ți-ai făcut din nou niște prieteni, niște relații, din nou a trebuit să lași tot, să pleci în București și de aici n-ai mai plecat. De aici n-am mai plecat. Ce știi, poate în America. N-ai cumva. de unde să știi ce se poate întâmpla. Am fost crescută un pic altfel. Am fost crescută să nu fiu atașată de locuri și de oameni, adică dacă am un prieten, pot să fiu la distanță de 10.000 de kilometri, va fi în continuare prietenul meu și îl voi prețui și voi prețui prietenia noastră. Nu consider că o prietenie înseamnă că trebuie să vorbești de 500 de ori pe zi, pentru că nu în asta constă o prietenie. Și atunci nu mi-a fost atât de greu să mă desprind de cercurile de prieteni, pentru că s-a și văzut de altfel că cei cu care am fost prietenă au rămas, indiferent de situație, indiferent unde m-am mutat sau ce am făcut. Și chiar dacă n-am vorbit, nu știu, 10 ani și ne-am reîntâlnit total întâmplător, e aceeași relație, practic. Deci cei care au rămas și au rămas. Așa m-au învățat ai mei. Cred că de asta niciodată n-am exclus posibilitatea de a mă muta din țară. Pentru simplu motiv că sunt convinsă că mă pot adapta oriunde și în orice fel. Mi se pare o chestie foarte frumoasă pe care ai zis-o asta, că ai fost crescută puțin diferit și să vezi lucrurile așa, adică Da, nu neapărat într-un mod egoist să privești treburile astea, cât să înțelegi că fericirea ta de fapt depinde doar de tine, nu depinde de nimeni altcineva, iar persoanele care vin în viața ta vin cu un scop. Unele vin să rămână mai mulți ani, altele vin doar să treacă așa, să te învețe câte ceva. Da, persoane pasagere în viața ta care au așa un rol. Clar. Trebuie să-și lase amprenta acolo, fie frumoasă, fie mai puțin frumoasă, Exact, dar toți au exact. rolul. Trecem de liceu, mergem și mai departe la facultate. Da, am zis că a fost destul de interesant, adică știu că ai început facultatea. Ce mă bucur că pot să zic ceva, să știi că vreau să-ți mulțumesc pentru faptul că te-ai documentat atât de bine. Se întâmplă din ce în ce mai rar lucrul ăsta în ziua de azi. Sunt foarte multe interviuri la care merg și, sau podcasturi la care sunt întrebată fix aceleași lucruri, dar sincer apreciez și respect faptul că te-ai documentat atât de bine. Da, mi se pare puțin de bun simț și important să știi chestii despre persoane din față, adică... Așa ar trebui să fie. Da, trebuia să te întreb și cum a fost să faci chitară, să cânti în trupa, nu știu, da. Ozon. Da, Ozon. În schimb știu că ai cântat cu Bere Grade. Exact. Așa reveni la facultate. Da. Ai început la ASE, ceva cu științe... Marketing și comerț exterior, acolo am intrat după bacalaureat, pentru că am avut o medie mare și am intrat... Felicitări. Mulțumesc, dar am intrat undeva unde nici nu mă gândisem, adică pentru mine nu...
a contat. Mama a fost destul de dezamăgită pentru că intrasem pe locurile fără plată, practic, și mi-a zis, cum să nu te duci? Cum? Că uite, ai intrat la ASE și uite ce bine. Și am zis, Doamne ferește, nu aș vrea să merg la ASE pentru nimic în lume. Da, era puțin așa, diferit, nu știu, parcă nu vedeam pe Giulia acolo la... Dar nici nu știu cum am ajuns. Nu știu cum am ajuns, nu mi-amintesc. Dar eu mi-am dorit foarte mult să fac psihologie. Am avut o profă în liceu care era, de fapt, profa mea de filozofie. Și în multe discuții pe care le-am avut cu ea, mi-a tot zis că de ce nu vrei să încerci ceva în zona asta? Nu crezi că ar fi ok să dai o șansă? Și eu i-am zis, zic, eu n-am timp să fac psihologie. Ce psihologie să fac? Eu am treabă, am concerte, am... În schimb, faptul că ea m-a susținut și m-a sprijinit și mi-a îndrumat cumva calea asta, am zis că, indiferent de situație, eu trebuie să dau la psihologie. Și am dat și culmea e că în punctul ăsta al vieții mele consider că, de fapt, ăsta va fi viitorul pentru mine. Aici voiam să ajung. Noi am avut o săptămână transdisciplinară. Știu. Și am avut foarte mulți invitați. Din păcate, tu n-ai venit la noi la liceu să ne spui. La clasa 11, ai fost doar la clasa 10, dar cine știa anul viitor. În schimb, ai avut un workshop cred că cu fetele de la 10. Și după workshop-ul ăla a fost o paie de mesaje pe grupul nostru. Da? Băi, trebuie să faceți pe Giulia la podcast, a fost super tare, trebuie neapărat. Ce mă bucur. Să știi că a fost foarte ciudată prezența ta aici la podcast, pentru că fetele le-a plăcut ce au zis de la tine și s-au simțit că s-au dezvoltat. Mă bucur, e un lucru care mă bucură foarte tare. Culmea este că, deși am zis foarte mult timp când mi-ajung copiii mei și când mai vreau în jur, pentru că e deja oricum haos, să știi că acum specializarea, culmea e că vreau să o fac și formarea de bază și tot pe adolescenți. Îmi place să vorbesc cu adolescenți. Perfect. Îmi place să învăț foarte multe lucruri de la voi. Mi se pare absolut fascinant să am, și asta mi-a plăcut și la workshop-ul la care am participat. Am plecat cu un vibe super bun de la întâlnirea mea cu fetele și am ajuns acasă și am zis, mi-au plăcut fetele, s-au părut foarte foarte into discuția noastră, adică erau acolo, au fost prezente, au întrebat și au dorit să afle. Lucru care clar mă bucură, pentru că asta înseamnă că le-am transmis un pic le-am transmis o stare așa de relaxare și că pot discuta cu mine orice își doresc. Te-ai vedea, nu știu, lucrând într-o școală printre copii sau... Da. Da. Și sper să vin mai des la voi la Noi te școală. Așteptăm. Poate faci ceva și cu băieți, nu știu. Da, nu e nicio problemă. Trebuie să vorbim cu Alina. Da. Ce te-a făcut să realizezi că pentru tine muzica poate trebuie să treacă puțin pe locul 2, 3 și să mergi pe partea asta de psihologie, să ajuți oamenii să te implici în viața lor, să inspiri? Cum? Cred că odată cu pandemia mi-am dat seama de lucrul ăsta. Mi-am dat seama că am foarte multe prietene care se întâlnesc cu mine când au o perioadă mai nu foarte bună și nu mi-am dat singură seama de treaba asta. Soțul mi-a zis, nu ți se pare că te sună sau te caută când, nu știu, au ceva care nu e ok în viața lor? Și am zis, dar clar nu o fac conștient, nu dau sfaturi, nu aș consilia o prietenă pentru că nu am voie să fac asta, nu fac asta nici acasă cu soțul, la el m-am mai scăpat, dar e ok. Așa, dar mă bucur și dacă pot să inspir persoanele din jurul meu, o fac cât se poate de sincer și cât se poate cu tot sufletul. Și atunci de aici a venit toată treaba asta. Nu m-am așteptat, în schimb, să am din ce în ce mai multă răbdare cu copiii, cu adolescenții. Mi se părea un domeniu în care niciodată eu am vrut să am o treabă cu terapia de cuplu, în niciun caz cu copii. În schimb, acum simt că pot să fac asta. Cred că m-am relaxat eu foarte mult. Cred că faptul că mi s-au aranjat lucrurile în viață așa cum sunt în acest moment, mă ajută să pot să fac asta. Ce frumos. Mi se pare atât de frumos. Ai lucruri așa puse cum vrei tu, să fii fericită, să toate lucrurile să fie cum vrei tu. Cea mai devreme de răbdare.
Dă și mie, te rog, puțină răbdare. Mai am nevoie de răbdare. Cum să nu, nicio problemă. Sunt la profil pedagogic și noi în fiecare miercuri avem practică de la ora 8 până la ora 12. Super. Suntem în echipe de câte 2 la grădiniță. Anul viitor să fim la primar. Și traseu începe în felul următor. Mergem la clase, îi luăm, spălăm pe mâini, mergem cu ei la masă, stăm cu ei să mănânce, mâncăm și noi. Da, mâncăm și cu noi în fiecare dimineață, ne uităm la micul dejun pe care îl avem, deci de mai multe ori avem ceva cu almete și lapte foarte bun. Mă rog, doar asta, abțin. Și apoi, din clasa 11 trebuie să și predai. Și în fiecare miercuri trebuie să ții o lecție întreagă. Asta înseamnă că trebuie să te pregătești cu toate materialele, trebuie să scrii tot. Sunt fericit că măcar la o grupă mare. Trebuie să scrii tot ce urmează să faci și apoi trebuie să ții toată lecția cu 16, 18, 20 de copii. Care fiecare face ce vrea, nu? Da. Așa, adică da, așa pare. efectiv. Mie mi se pare, nu știu, eu pe cuvântul meu, că și 2 sunt mulți acasă, dar din când în când, cel puțin când erau orele online, Doamne, Iisus, nu. la Antonia era mai simplu că erau mai mari puțin și nu era, adică nu era atât de rău. În schimb, la Mica, el fiind la grădiniță în perioada de online, Ce clasă e? Grupă? era grupa albinuțelor sau ceva. Acum La Betina? Da, Încă este la Betina? nu mai este la Betina, acum gata, e clasa pregătitoare. Uite, dacă venea la Betina, eu sunt la Betina acum la practică și Iată. avea parte de predarea mea. Dar nu e nicio problemă, că poți să-l trimiți. Nu, e ok. Un copil în plus. Dar, Să știți că și dau chiar bine la grădință, nu știu ce ziceți voi. dar la ei era haos. Eu stăteam o oră sau 2 cât era online și plecam de acolo cu capul atâta zi. Nu înțelegeam oricum, nu înțelegeam nimic și mi se pare foarte greu, mai ales cu cei mici. Bine, e greu și cu cei mari, clar. Copii mici, probleme mici, copii mari, probleme din ce în ce mai mari. Uneori și închipuite, dar din ce în ce mai mari. Exact, așa e. Aici ai zis de adolescenți. La ce nivel te vedea lucrând? Doar la adolescenți sau poate grădii, primar, gimnazial? Sau mergem la adolescenți că cumva... Nu știu deocamdată. Nu știu, probabil că în momentul în care o să-mi termin specializarea și toate lucrurile pe care le mai am de învățat, că mai am, că eu la un moment dat, după facultate, după licență de fapt, am pus stop doar ca să mă ocup de muzică. Acum, clar, trebuie să o iau de la capăt cu învățatul, dar cu siguranță în momentul în care o să termin cu toate cele, o să știu și o să simt ce am de făcut mai departe. Noi mai avem 1 an și 2 luni, așa că te așteptăm să practici puțin la noi. Păi am primit această invitație, așa că sper să se și întâmple. Wow, perfect, e clar, deci deja am stabilit. Spune-mi puțin ce te-a făcut să-ți aduci copiii aici la ECU. Ce te-a făcut să-ți aduci copiii aici și să-i ții aici? Cumva am tot studiat pe partea asta de învățământ de școală, tot ceea ce înseamnă sistemul finlandez. Mi-a plăcut foarte mult ideea, mi-a plăcut foarte mult direcția și mi-am dorit foarte mult ca Antonia și Mica să fie într-o școală în care să se simtă bine și să-și dorească ei să învețe, nu să fie obligați să învețe. Și asta îmi doresc în continuare, adică eu vreau să simt asta în continuare în ceea ce îi privește, pentru că îmi doresc foarte mult să vină la școală de plăcere, să, nu știu, să-i văd că vor să vină și că se simt bine și se distrează și așa mai departe. Asta mi-am dorit. Mi-am dorit un sistem de învățământ. Bine, acum recunosc că eu mi-aș dori mai mult de la... adică mai multă influență finlandeză în sistemul pe care îl aveți voi în acest moment. Noi ne-am dorit, dar... Scuze, zi. Nu, zi. Acum că am început să studiem și despre cum s-a format și tot, observăm că avem niște limite și programa noastră nu se poate îmbina la fel de bine și e atât de prost, nu știu, e nonsens când vezi că Ministerul nostru al Educației promovează niște chestii pe care apoi se zic, aplică-le? Ok, dăm resurse să le aplic, dăm oportunitatea, dăm spațiu
Exact. Și de multe ori ne lovim de bariera asta și e... Exact. În schimb, nu cred că e imposibil să se ajungă la un moment dat într-un punct în care să fie lucrurile exact așa cum clar cei care au făcut școala asta și le-au închipuit la început. Tocmai de asta și eu sunt acolo să susțin tot ce se poate susține ca să ajungem într-un punct în care copiii chiar să se bucure că vin la școală, să învețe lucruri care să le trebuiască mai apoi în viață, nu să învețe aceleași lucruri pe care le-am învățat și noi acum 30 de ani și cu care nu ne-am mai întâlnit sau dacă ne-am întâlnit, oricum ne-am întâlnit absolut degeaba. Cum ar fi că în manualul de istorie scrie că România nu este parte din Uniunea Europeană. Poate. Deci, mă rog, asta fiind o mică parte. Doar o mică parte, da. Plus multe alte lucruri, multe alte opere de artă care se studiază în continuare și pe care eu nu înțeleg de ce le-am făcut eu acum 20 de ani, da, apoi... Urmează să dăm bacul într-un an și ceva și să ne lovim de aceeași problemă. Aceeași problemă, clar. Asta m-a impulsionat pe mine să-i aduc pe cei mici la româno-finlandeză, pentru că îmi doresc un sistem cât mai liber, pentru că îmi doresc ca fiecare copil să fie îndrumat pe direcția care îi se potrivește cel mai bine, nu să fie îndrumat adică ca toată lumea în același, hai să mergem aici, ca oile, că așa trebuie, că așa e musai să fie. Nu consider că trebuie să fie așa. Da, mă bucur că avem o diversitate destul de mare în școală și nu suntem toți după un tipar și efectiv ca oile mergem în același loc. Mi-aș dori ca experiența româno-finlandeză să nu, la un moment dat poate să nu mai fie doar într-un mediu privat, să te poți întâlni să te poți înconjura de ea la o școală publică, să vezi niște lucruri acolo. Ar fi absolut minunat. Așa ar fi ideal și mi-aș fi dorit să se întâmple mult mai repede toate schimbările astea, dar sper din suflet să mă mai prindă în țară schimbările astea atunci când vor veni. Uite, acum se încearcă ceva nou cu 5 module, fără teză, nu știu. Da. Eu până când nu o să le văd puse în aplicare, așa idei au mai fost, dar au fost puse prost în aplicare sau n-au ajuns niciodată acolo unde ar fi trebuit să ajungă. Da, uite, pentru mine asta fără niciun fel de reclamă, pentru că toată lumea știe chestia asta, școala și în general oamenii de aici, Alina și Emi, oamenii care sunt aici, au contribuit la dezvoltarea mea 100%, adică clasa 5-a când a venit aici nu scoteam un cuvânt, mă uitam la tine, nici nu-ți făceam cu mâna, știi? Și am ajuns la nivelul în care ei ne-au ajutat și ne-au dezvoltat, încât ne-au pus să ținem discursuri, să ținem podcast-uri, avem ocazia asta să ieșim pe online, am mers la emisiuni unde și ne-a dezvoltat super mult și profesorii pe care avem, știu că nu mă înclin atât de mult pe partea asta de școală. În mintea mea m-am gândit în felul următor: liceu, mă dezvolt pe plan social, învăț puțin cât e cazul și apoi la facultate mă îndrept către învățat și pentru că deja m-am dezvoltat pe plan social. Cred că profesorii sunt foarte importanți în viața copiilor, indiferent de situație, și un profesor care face cu plăcere și își dorește să facă cu adevărat ceva pentru copiii pe care îi are la clasă, asta contează cel mai mult până la urmă. Nu să vină să-ți predea ceva din care tu oricum n-ai înțeles sau n-ai fost atent, sau dacă n-ai fost atent să nu aibă disponibilitatea de a-ți mai explica de 100.000 de ori dacă e cazul, ca să te facă să îți placă, adică să ajungi în punctul în care să-ți placă să faci un lucru. Clar, profesorii sunt foarte importanți și cu cât sunt mai deschiși și sunt mai open-minded, cu atât e mai bine. N-ai zis foarte bine, nu știu, de multe ori se trece efectiv, are dreptate Giulia, felicitări, de multe ori se trece efectiv peste bariera asta de profesor și uneori efectiv sunt puțin family, adică te văd că ești așa, n-ai niciun chef sau poate ești trist și vin la tine și aveți o discuție, vorbiți și totul e super friendly, adică nu e nivelul ăla de, te coboară așa la nivelul tău de elev și iese din postura de profesor. Cred că părinții și profesorii trebuie să facă cea mai bună echipă pentru copiii pe care
pentru copii în general. Noi ca și părinți de acasă trebuie să știm să oferim susținerea noastră copiilor, dar și încrederea că pot face singuri lucruri. De fapt, noi de asta facem copii, de asta ne chinuim să facem, să dezvoltăm niște indivizi total independenți de noi. Asta este scopul unui părinte, scopul este ca cel mic să fie independent cât mai repede posibil. E foarte greu pentru noi ca și părinți să facem treaba asta, este îngrozitor. Și stai că ai mei încă n-au ajuns adolescenți, deci mă pregătesc pentru cei mai rău. Cred că o să fie ok. Dar cumva, cred că atâta timp cât părinții și profesorii fac o echipă ok și comunică și știu cum să sprijine copilul, adolescentul și așa mai departe, asta va conta foarte mult pe viitor. De acord. Acolo e cheia succesului, din punctul meu de vedere. Relația profesor-părinte. Mulțumesc foarte mult, Giulia, cu drag, pentru că ai acceptat invitația noastră de la podcast. Cu drag. Pot să fiu foarte sincer și o să zic că te vedeam prin școală, te vedeam și pe online, peste tot. Și când mi-au zis fetele că te-ar dori la podcast, eram, nu, adică nu e vorba că, vezi artiștii și oamenii publici, o persoane publice, că poate sunt ele îngânfate sau arogante, dar pur și simplu când vezi un artist consacrat, e greu să ajungi la, adică ok, mi-e ușor să ajung la chiar Abitalent. S-a oprit televizorul, asta s-a oprit televizor. Când ai zis Abitalent, s-a speriat. O să avem bif acum. Nu vrem. Da. Și pentru mine a fost super fain să fac research-ul despre tine, să caut, să vorbim și toată discuția. Mulțumesc super mult. Mă bucur că am reușit să îți dau puțin din relaxarea mea și din... Chiar a fost așa o relaxare. Mă bucur. Pentru mine a fost o discuție ca și cum m-aș întâlni cu oricare prieten de-al meu. Așa lipsea cafeaua, dar... Cafeaua lipsea, dar e ok data viitoare, nu-i problemă. Cafea facem după. Mulțumesc tare mult de invitație, Giulia, și sper să ne mai vedem. Mult. Dragilor, asta a fost și a 7-lea episod de podcast. Nu uitați să dați like, share, subscribe, să lăsați și voi comentarii acolo, să dați la cât mai multe persoane să-l vadă, pentru că e foarte quality și investim foarte mult timp și resurse ca să fie cât mai calitativ. Vă mulțumim mult și am fost Nati și a fost Giulia. Am fost Giulia. Pa, pa!